impresii, consemnări, relatări ale unor călători străini care au traversat spațiul românesc, țările române. Eu mi-am extins cercetarea, existând o bibliografie bogată, și m-am ocupat și de relatările, consemnările, impresiile unor scriitori, unor oameni de cultură, care n-au traversat neapărat acest teritoriu, ci s-au inspirat din diferite hărți ale ținutului. Au fost cronicari care au soțit trupele otomane sau alte trupe care erau implicate în conflicte armate. Impresiile călătorilor străini și români care îndreptându-se dinspre și înspre Principatul Transilvania au tranzitat Lugojul, consemnate și transmise posterității sub forma unor vari genuri literare, simple impresii, memorii, jurnale, rapoarte oficiale, epistole, publicate antum sau postum, preluate etapizat, sistematizat în istoria românească, a se vedea Nicolae Iorga, interpretate mai apoi și analizate în deceniile următoare, prin prisma istoriografiei moderne, de specialiști în domeniu, se constituie prețioase surse narrative relevante din diverse perspective. Astfel, impresiile, relatările, consemnările și memoriile călătorilor români și străini, sau cum spuneam, scriitori, cronicari, care au tranzitat spațiul supus cercetării, se constituie într-un adevărat exercițiu imagologic, prin care ni se oferă informații de factură interdisciplinară, marcate de genuinitate, chiar de naivitate, în urma unor experiențe trăite nemijlocit, alterate, evident, pe locul de amatorismul de factură istorică al autorilor, cunoașterea superficială unor a toposului zone parcurse, dar și a istoriei locului. Etapele istorice din care ne parvin relatările spuse cercetării mele de la Nicolaus Solacus, în 1536, în timpul existenței Banatului de Lugoj și Carasebeș, după lupta de la Mohaci, când s-a destrămat Banatul de Severin, Nicolaus Solacus face în Ungaria, cum spuneam, în 1536, o mențiune asupra cetății Lugojului, dar nu avem certitudinea că el a parcurs ținutul, dar probabil că a studiat, cum am interpretat eu, harta sau lui Lazarus, 1528, pentru că se potrivește aproape exact descrierea pe care o face Olacus cu expresia cartografică a lui Lazarus. Deci asta ar fi o primă etapă istorică în care cronicari, oameni de cultură descriu Lugojul în urma traversării nemijlocite sau inspirați din alte surse. Apoi, o perioadă marcată de antagonismul, balansul, pendularea între reformă și contrareformă, când misionarii iezuiți se străduiau să împiedice răspândirea credinței așa numiților eretici sau schismatici. Avem relatări importante, consemnări ale situației, realității sociale, militare, a ținutului Banatului și în speță al Lugojului, a Carasebeșului, care se constituise de Lugoj și Carasebeș într-o entitate administrativă, Banatul de Lugoj și Carasebeș, conduse de un ban, a cărui reședință era alterna, odată la Lugoj, odată la Carasebeș. Apoi, după cedarea Banatului de Carasebeș de Acațiu Parcea în ultimul ban turcilor în urma înțelegeri cu Principatul Transilvaniei, avem parte de o interesantă descriere a lui Evlia Celebi, 1661, deci la puțini ani de la cedarea Banatului de Lugoj Carasebeș, transformarea Lugojului în Sanjac, când pentru prima oară avem o descriere destul de detaliată a cetății Lugojului, a
structuri habitaționale, aflăm etniile care viețuiau în cetatea Lugojului, descrierea cetății, descrierea împrejurimilor, elemente de viață cotidiană, meșteșuguri, preocupări, agricultură. Apoi, înainte de cucerirea Banatului de către Habsburgi, avem câteva importante, interesante consemnări datorate lui generalului Federico Veterani, care în 1695 pierde pe câmpul de luptă, o ultimă zvâgnire militară a turcilor, care, fiind numeric superior, înfrâng trupele austriece. Și avem jurnalul, avem un set de epistole preluate din arhiva din Urbino, locul nașterii lui Federico Veterani, care descriu Lugojul împrejuribilă din perspectivă militară. Epoca administrației habsburgice după pacea de la Passarowitz până la Ciprian Porumbescu în 1882, în epoca dualismului austro-ungar. Avem o perspectivă diacronică, un caleidoscop interesant în care observăm prefacerile, modernizarea vieții sociale, evoluția evenimentelor și a instituțiilor culturale, ecleziastice în Banat, începând din secolul XVI, cum spuneam, până pe la 1882, când Ciprian Porumbescu poposește aici la Chizătă, unde era o mare servoare, la un jubileu al coralei din Chizătă, cea mai veche corală rurală din spațiul românesc, la Lugoj, cea mai veche corală urbană. Lugojul afla la câteva leghe de granița ce delimita Transilvania de Banatul Timișan, Coșevița, Coșava, diferiții autori care au tranzitat zona, consemnează unii Coșevița, Coșava, marcat trecerea în zona de șes a provinciei bănățene, după ce călătorii erau nevoiți să străbată tenebrele înfricoșătoarelor păduri dintre Făget și Lugoj, bântuite secole de rândul de lotri, cum se numește în limbaj local, care estompează un pic grozăvile pe care făceau ele. Erau și tâlhari și criminali. Majoritatea călătorilor alergeau însă această rută care facilita legătura dintre capitala și orașele importante ale Principatului cu Ungaria, centrul și vestul Europei. Mai erau două rute, pe la Caransebeș, Beș-Hațeg sau pe Valea Mureșului, care erau ocolitoare. Din această pricină, mulți călători și diplomați alegeau această rută dinspre Dobra, Făget, Lugoj. Profesiile voiajorilor și formația lor intelectuală, militari de carieră, clerici, misionari, iezuiți în diferite ranguri, care practicau prozelitismul într-o perioadă marcată, cum spuneam, de balansul confesional între catolicism și protestantism, funcționari cu misiuni diplomatice, simpli călători atrași de mirajul Orientului, comercianți, botaniști, simpli aventurieri, balneologi, preocupați de cercetarea și descrierea localităților poape-curative, cronicari care soțeau campaniile militare sau participanți, am amintit la început, efectiv la acțiunile militare care au definit conținutul relatărilor, oferindu-le o amplă paletă imamologică. Tipologia intelectuală a voiajorilor sau cronicarilor, aminteam, simpli călători mirați de interese comerciale, alții aflați sub imperiul anumitor nevoi personale sau supuși unor imperative oficiale cu caracter diplomatic, reprezentând diferite cancelarii, de diferite etnii, cu viziuni mai mult sau mai puțin obiective privind toposul și etosul zonei respective, profilul profesional, atitudinal și comportamental, gradul de profesionalizare au determinat aprecieri contradictorii, de multe ori alterate, privind structura etnică a ținutului, tipologia locuitorilor, varietatea și ineditul tipologiei etnografice. Prin intermediul unor atenți și interesanți observatori se transmit astfel interesante informații semnificative din perspectivă istorică, juridică, etnologică, etnografică, lingvistică, psihologică. Portul popular al românilor bănățeni, existența unor cultume întâlnite de veacuri, rândul populației românești autohtone majoritare,
desfășurarea unor ancestrale procesuri religioase și ritualice, înmormântări, mi se ratează de către călători, de exemplu, un episod al unei mormântări, se împăr câmpenești, invocarea ploii prin așa numita paparugă sau păpărugă, etc. Consemnările ne facilitează elaborarea din perspectivă diacronică a unui profil social, economic și spiritual sui generis al toposului și etosului zonei și, mai important, cum sublinea Dana Medeu Lăzărescu, oferă o viziune asupra modului în care s-a făurit, acum citez, în mentalitatea europeană, icoana mai mult sau mai puțin corectă de la autor la autor a poporului român și a încălcitei, îmi place exprimarea, încălcitei lui poziții la hotarele a două lumi. Hotarea a două lumi, deci o spiritualitate de tip pacusean și una bizantină, de factură bizantină, un însoțitor, companion al lui Lehmann, alias Zaip, consemnează un episod aproape fascinant. Când companionul lui Lehmann, care era un etnic maghiar, devotat spațiului cultural, spiritualității de tip apusean, chiar denigrează crucile cu picturile bizantine, hieratice, el fiind obișnuit cu arta de tip occidental, unde de la Cimabue, Giotto, pictura se desacralizează și apar tipuri, personaje, caractere individualizate. Și acolo există un dialog foarte interesant care reflectă tocmai acest antagonism între două lumi, într-un ținut aflat la granița dintre Occident și Orient. Cred că m-a vorbit de sfârșit. Și câteva concluzii, câteva repere în metodologia cercetării, care evident fiind tânărul, între ghilimele, doctorat al maestrului Șipoș, am preluat câteva studii, o temă predilectă a domnului profesor Șipoș, aceste informații, relatări ale unor călători și eu am extins, cum am spus, scriitori, notari, cronicari, însoțitori ai unor trupe militare. Am expus cronologia cercetării din Evul Mediu secolului XVI până în epoca dualismului, din care putem extrage o panoramă, o perspectivă diacronică a devenirii Lugojului de diferite planuri, economic, militar, comercial, cultural. Profesiile și preocupările cărturari Nicolaus Olahus, cronicari otoman, Silac Dar, fiind Pâlă, Mehmed Aga, nobili, militari de rang superior, pastori, prelați jezuiți, profesori, ingineri, preoți, ierarhi, teologi, arheologi, numismați, actori, naturaliști, diplomați, funcționari, medici și farmaciști, politicieni, bibliotecari, juriști, profesori, aventurieri, filozofi, scriitori, publiciști, o paletă variată din care ajutorul consemnărilor lor, celor voiajorilor, putem să le facem o imagine complexă asupra structurii și vieții ținutului. Muzicieni, Ciprian Porumbescu, balneologi, tipografi, topografi, dregători. Interesantă și structura etniei voiajorilor români. Maghiari, evident că eram vecini, belgieni, germani, austrieci, francezi, englezi, scoțieni, venețieni, sicilieni, florentini, elvețieni, turci și mai sunt și altele. Ca constante, leitmotive, fi muziciale, cum am numit eu, ale relatărilor, apar câteva. Descrierea punctului de frontieră. Un mic citat de la Edward Daniel Clark, și îl citesc. De la intrarea noastră în Banat, la Coșava, țara mi s-a părut că aduce cu Flandra, fiind absolut netentă și lipsită de copaci, în afară de împrejurimile statelor. Apar și alte relatări privind granița, punctul de frontieră.
Genurile literare practicate în redactarea textelor, epistole, jurnale, impresii de călătorie, cronici, memorii, jurnale de război. Sunt consemnări inedite sau edite, publicate antuc sau postum. Modalități de călătorie interesant. Un călător traversează spațiul bănățean, bineînțeles, Lugojul, cu calul, abatere de feller, alții cu trăsura, inginerul Ignaț Comborn și alții. Avem un voiajor care vine perpedes, Nathaniel Barton, alții cu poștalion oficial. Și avem câteva consemnări, relatări interesante despre stațiile poștalionului și care ne pot oferi o sursă, o perspectivă de elaborare a unui studiu în domeniu. Scopul călătoriei, turistic, misiuni diplomatice, soli, simplă aventură, cercetare științifică, investigații botanistice, mineralogice, balneologice, am amintit, misionarismul ecleziastic. Evident, scopul era practicarea prozelitismului. Tranzit, un simplu tranzit, pentru investigații botanistice, balneologice. Direcții de deplasare, interesant, de unde vin voiajorii, control se dreaptă, pe ce rute. Tot ca leitmotiv, ca temă, apare tema obsedantă a pădurii. Aproape majoritatea călătorilor, când se apropie de Lugoj, îi cuprinde spaima. Erau codri bântuiți de lotri, erau așa de eufemism, tâlhari, criminali. Există niște relatări chiar macabre a suplicilor care erau supuși cei prinși. În 1790 și ceva, un protopop lugojan, Constantin Atanasievici, intermediază între acești tâlhari, acești lotri, se devine un intermediar și reușește să obține liberarea a doi magistrați. E nobilat, mă rog, obține diferite privilegii și asta e ca o dovadă a ceea ce se petrecea în jurul Lugojului, unde călătorii consemnează spânzurătorile și diferite instrumente de tortură la care au supuși tâlharii din jurul Lugojului. Ceva interesant, ipoteticul loc de exil al lui Ovidiu. Bine știind, confuzie, călători, voiajori cu informații așa luate după ureche, fără pregătire istorică, emit unele afirmații, unele câteodată comice. Vin pe Lugoj, vin pe Caransebe și observă turnul lui Eni. Și cineva, un călător, zice, turnul, îi atribuie denumirea de turnul lui Ovidiu și spune că acolo ar fi fost exilat Ovidiu. Un alt călător spune că Daniel Clark, orașul Timișoara se situa pe râul Timiș, scris Temes sau Tamis, de unde își trage numele. Era o mică depărtare de un lac numit Beșcherec. Interesant, o mică paranteză. Deci pe hărți, la partea la Zară, sub 1528, apare acel lac de la Beșcherec. Și ca dovadă că apele au memorie ca și elefanții, la ultima mare inundație, acolo s-a refăcut lacul. Deci, la vărsarea Timiș, înainte de vărsarea în Timișului în Dunăre, s-a refăcut lacul acolo. A ținut minte râul, că acum sute de ani era un lac acolo. Despre locurile de cazare, constant, un leitmotiv, sunt descrise, unor pitoresc, o mică frază. Bujor, în apropierea de domnul Tămânești. Da. Deci este un cătun păcătos. Părăsit până și de capitanul de poștă din cauza mizeriei. Împrejurul decât bărăcinișuri și locuri sălbatice. Lugoj, oraș mic cu mahalale întinse. Zice Stehanul din Lugoj, care ține de poștă, erau din francezi din Metz. Am încheiat citatul. Tipologii comportamentale, atitudinale ale oamenilor locului, obiceiuri, elemente de folclore, etnografie, procesiuni ritualice, invocarea ploii, mormântarea, am amintit, cununie, petreceri populare, sunt descrise
portul Lugojenilor, din portul românilor bănățeni din jurul Lugojului. Și cu asta acum închei. Și tot ca o temă, ca un motiv despre bisericile din Lugoj și din împrejurim. Interesant că la 1868 un călător Feller consemnează, ne transmite bucuria lui de a vedea măreața biserică protestantă românească. Deci era curentul acela al timpul protestantismului, când protestanții înființaseră biserici românești protestante și școli românești protestante pentru a practica proselitismul. Și el era deja biserica, ați văzut-o, poate, biserica mare cu 2 tururi din Lugoj, pe care se minunează văzând-o Ion Codu Drăgușanu, zice așa ceva, n-am văzut nici în București. El nu amintește felul. Îi se pare că e mai măreață și mai frumoasă cea românească protestantă, care nu mai există. Nu mai există, nu știm cum arăta, n-avem o schiță. Și acum, în final, mai spun o frază. Lucrarea o să fie mare, pasionantă, interesantă. Ce se reține? Se reține că aici, în spațiul acesta, cum era și în Transilvania, românii erau populația autohtonă, indigenă, era majoritară. Majoritatea consemnează, receptează limba română ca o limbă de origine latină. Alții fac confuzii, zice că e o limbă slavă, ciudată, cu un amestec de limbă sârbă și altceva. Etniile numeroase. Deci, pe lângă românii majoritari, spanioli, italieni, care veniseră aduși de Habsburgi ca să cultive ținuturile țelenite cu orezării, italieni, francezi, un conglomerat de diverse populații etnii, care dau culoare și dau specificitate Banatului. Că aici nu trebuie să fii născut în Banat ca să fii bănățean. Să fii venit, să fii altoit aici, ca un hibrid, ca o plantă care devine cu atât mai frumoasă și gustoasă cu cât este alcătuită din mai multe seminții. Și așa că închei spunându-vă ceva interesant. Un prieten, muzicolog, organist, era contrariat. De ce se vorbește în istoriografia bănățeană de românii bănățeni, ca și cum România ar fi bănățeni, zice. Și eu sunt șvab, și eu sunt bănățean, așa și cum evrei care au trăit aici, sunt bănățeni și evrei și maghiari și așa mai departe. Vă mulțumesc! Și noi vă mulțumim.